Dă-ne un like și abonează-te pentru mai multe videoclipuri grozave! Asta e ultima piesă. Turnul nostru e gata. Dar nu pentru mult timp. Ia de aici. Ups, cum s-a întâmplat asta? Wow, sunt plină de energie. Dă-ne încoace. Ia-ți adio de la ursulețul tău. De ce ești rea? Sunt aici pentru a vă salva! Cine e asta? Sunt super mama și sunt cu ochii pe voi! Pe mine? Pleacă de aici! Dar jucăriile mele sunt distruse. Totul va fi în regulă! Mă ocup imediat! Nu degeaba sunt supereroină! Wow, ce s-a întâmplat? Nu cred! Nu am terminat! E incredibil! Fac o mică tăietură aici! Uite! Wow, o pisicuță doar pentru mine! Mulțumesc mult! Bip, bip! Ce zici de o mașină sport? Wow, devine din ce în ce mai interesant! Mereu mi-am dorit un câine! Ești cea mai tare! Ups, trebuie să plec! Mai are cineva nevoie de ajutorul meu! Pa! Asta-i tot ce poți? Te menajezi! O să te învăț eu minte! Nu! Nu-mi place să pierd! Mai bine te-ai obișnuit cu ideea. Nu mă mai joc. Nu te supăra. Lasă-mă în pace. Vorbesc serios. Vreau să rămân sub asta. Ce aș putea să fac? Știu! Pot folosi bucata asta de carton. Voi construi un castel. Voi începe cu pereții. Arată bine. Mai am nevoie de o bucată. O să fac câteva tăieturi în partea de sus. Fix așa. Trebuie să le tai. Încetișor, arată perfect. Pot să-mi completez castelul. O să adaug o fâșie lungă în partea de jos. Dar lipsește ceva. Am nevoie de o ușă și știu exact ce pot să fac. O să folosesc un pix și un creion. Voi ține creionul în mijloc. O să țin sfoara tensionată și așa creez un cerc perfect. Dar n-am terminat. Trebuie să desenez linii verticale. Voi trasa încă 2 aici. Apoi pot să le decupez. O să urmez liniile. E foarte simplu, voi elimina secțiunea asta. Acum voi face niște tăieturi mici în partea de sus. Vreau să le pliez invers, apoi o să le lipesc pe spate. O să fac asta de jur împrejur. O să arate minunat. E timpul să adaug ultimele detalii. O să bag cartonul în cadru. Fix așa. Lipsește ceva. Orice castel are nevoie de un pod mobil, deci hai să facem unul. O să fac 2 găuri în carton. Apoi o să bag o sfoară prin ele. O să lipesc sfoara de podul meu mobil. Wow, funcționează perfect! Wow, ce tare! Aș vrea să am și eu un castel. Oh, tu erai. Ai nevoie și de câteva turnulețe. Da, ai dreptate. Hai să le adăugăm. O să bag tubul pe aici. Are nevoie de un steag. A fost o idee minunată. Îmi place foarte mult. Uite ce turlă! N-am mai văzut niciodată așa ceva. N-aș fi putut să-l fac fără tine. Cu plăcere. Mă distrez atât de mult. Vom avea nevoie de ferestre. Mai întâi o să desenez. Îmi place cum arată. Acum pot să decupez. O să folosesc un bisturiu pentru asta. Am decupat-o. O să iasă un balcon minunat. Cred că am terminat. Nu sunt sigură. Aha, știu! O să lipesc blocuri de carton în jurul turnulețelor, ca să le susțină. Și avem nevoie de rame pentru ferestre. Vreau să arate realist. Oh, ce idee bună! Astea seamănă cu niște cărămizi. O să le lipesc pe pereții castelului. Ne lipsește vegetația. Ne trebuie niște iederă. Înfășoară în jurul turnulețelor și pereților. Fac asta deja. Torțele astea vor crea o lumină de atmosferă. Știi că sunt din carton, nu? Am terminat! Uite ce am aici! Da, ne-ai citit gândurile!